Dragi cetățeni, de ce Maia Sandu? Pentru că eu, spre deosebire de alții, nu am furat niciodată niciun bănuț. Atent, doamnă Sandu. Spuneți. Îmi pare că mințiți și cu Nu desăvârșire. Spuneți. În 25 mai 2013, după care în octombrie 2013, la guvern, unde dumneavoastră sunteți prezentă, video vă arăt. Deci nu... Despre care decizie vorbiți? Despre aeroport. Eu nu am participat la această decizie. De privat, pentru concesionarea Aeroportului Internațional Chișinău, prin acea hotărâre de guvern, Ministerul Economiei, implicit Agenția Proprietății Publice, au fost... Какой смысл отдавать предприятие, которое несет золотые яйца, кому-то в концессию? И это слово «концессия», господин премьер, вы, я смотрю, на вашем лице есть улыбка, но ваша подпись будет под этим документом. И я лично не буду голосовать за концессию. Отдать концессию Кишиневский аэропорт, признаться в том, что мы не можем эффективно управлять этим предприятием. Это первое. Второе. Я не уверен в том, что цена на билеты еще больше не возрастет. Какой смысл отдавать это прибыльный бизнес, кому-то отдавать концессию? Я прошу, уважаемые члены Кабинета министров, мы все вместе несем солидарную ответственность, и мы должны говорить открыто эти vещи и не бояться. Спасибо. Я не буду голосовать и прошу протокол занести. Dar se face paralel într-o problemă politică și un proiect strict economic, mi se pare o paralelă puțin deplasată, domnule guvernator. Deci sugestia mea ar fi, îl punem în discuție și îl votăm așa cum a propus colegul nostru, guvernatorul Formuzal, dar în cazul în care vom avea susținerea majorității membrilor cabinetului, în procesul de definitivare să ținem cont de aceste sugestii făcute de toți colegii. Eu vă mulțumesc. Cine este pentru acest proiect? Vă rog să votați. Împotrivă este... Vă mulțumesc foarte mult. Despre care decizie vorbiți? Despre aeroport. Eu nu am participat la această decizie. Nu aveți nicio treabă. Nu am participat la decizia de a concesiona aeroportul. Dumneavoastră ați fost sau n-ați fost la ședința de guvern de concesionare? Eu nu am votat. Dar despre Banca Economiei n-ați știut nimic. Despre Banca de Economie am aflat în 2015, în martie, atunci când în s-a pus problema... 2013 a fost dată în mâini private. Domnișoara Sandu, nu vă... Eu nu am participat la această decizie.